O stăpână fecioară născătoare de Dumnezeu, mântuirea cea de obște a neamului omenesc, Tu ca o maică nu încetezi a purta grijă de noi fiii Tăi, ci ca o iubitoare de fii, de-a pururea ne dăruiești facerile de bine ale Tale, mântuindu-ne, acoperindu-ne, păzindu-ne și slobozindu-ne din primejdii, izbăvindu-ne din ispite și din tirania diavolului. O maică lui Dumnezeu, cea iubitoare de oameni și împreună pătimitoare, apucând mai înainte, primește cererea ce se aduce ție din spurcatele mele buze și milostiv fă-l pe judecătorul și mântuitorul lumii, ca prin binele primitele tale cereri să nu facă deșartă cererea noastră, ci și aici în această viață să ne întâmpine spre ajutor, că de-a pururea să lăudăm măririle tale și să te slăvim ca pe o ajutătoare tare a noastră, a celor din nevoi. Deșteaptă-ne gândul spre pocăință și povățuindu-ne spre căință, povățuindu-ne către calea mântuirii pe care aflând-o și călătorind-o pe ea, să te avem pe tine împreună călătoare și povățuitoare spre mântuire. Așa, stăpâna mea de Dumnezeu născătoare, nu trece cu vederea cererea noastră de acum și a robului tău, care împreună se roagă ție, iar de este voia ta cea sfântă, să se împlinească de grab ca toate să se facă și întru slava fiului tău să se înfăptuiască. O stăpână fecioară, nu păcatele mele să oprească împlinirea cererii celor ce împreună se roagă ție, ci credința lor să aibă sorți de izbândă în milostivirea lui Dumnezeu. Iar dacă greșelile noastre opresc ajutorul Fiului Tău și Dumnezeului nostru, dă-ne nouă gând de întoarcere și pocăință statornică și stăruitoare spre împlinirea voii lui Dumnezeu. Auzi-ne pe noi, o stăpână, în ceasul acesta sărac și de cumpănă, căutând spre poporul cel drept credincios ce stă aici de față, cât și la robul Tău care își pleacă genunchii și inima spre sfântă icoana Ta, și cu ochii trupului privesc la tine, iar cu ochii cei înțelegători ai sufletului înduplecă milostivirea ta, întărește-ne în credință, în voință și nădejde, că slăbind puterea celui rău să putem călători pe marea acestei vieți și liman de mântuire să aflăm, ca să aducem slavoslovii lui Dumnezeu celui întreit închinat, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.